Bună ziua! Sunt medic rezident în medicină de familie, iar azi explic pe scurt diferența dintre intoxicațiile alimentare și infecțiile intestinale. Intoxicația alimentară apare atunci când consumăm un aliment care conține toxine deja formate. Toxinele pot fi produse de bacterii sau pot proveni din anumite tipuri de alimente. Infecția intestinală apare când ingerăm microorganisme vii, bacterii, virusuri sau paraziți. Agentul patogen se multiplică în intestin și produce inflamație. Debutul simptomelor. În intoxicația alimentară, debutul este de cel mai multe ori rapid, uneori în câteva ore de la consum. Pentru că toxina acționează imediat, nu este nevoie ca bacteria să se multiplice. În infecția intestinală, debutul este mai lent, de la 10 de ore până la câteva zile. Organismul reacționează după ce agentul patogen se instalează în intestin. Simptomele tipice: intoxicația alimentară, greață și vărsături predominante, chiar uneori începe anume cu greață. Uneori crampe abdominale și diaree, poate fi chiar și febră poate să apară, depinde de severitate. Durata de obicei este scurtă. Infecția intestinală începe de regulă cu o diaree, uneori cu mucus sau sânge în funcție de agent, crampe abdominale, posibil febră, boala poate dura mai multe zile. Unele infecții se pot transmite și între persoane. Acesta este un material informativ și nu reprezintă consult medical. Te rog să distribui acest filmuleț ca să ajungă la cât mai mulți oameni.